Și le-am cunoscut la sfatul popular bundești. Da. La ei veneau tineri de la școală, veneau nepoții vecinilor. O spun, oameni din ăștia să tot fie și vecini din ăștia să tot avem. Să-ți iubești oamenii din jurul tău. Asta face mult. Eu mă bucur pentru fiecare zi când ne trezim și că putem să râdem. Nu las lucrurile să intre în tragism, să treacă nu, asta e viața. Mă raportez la unii mai nefericiți ca mine, cu probleme mai mari, știi? Asta e viața. Acum, la ora actuală, este o familie greu încercată, să zic așa.